Salut! Astăzi învățăm câteva posibilități alternative de a cânta un acord de mi major. Pentru varianta de bază, click pe linkul de mai sus. Deci, în afară de această poziție, cea mai cunoscută și cea mai folosită de mi major, haideți să mai vedem ce alte posibilități mai avem. O altă posibilitate de a cânta acest acord este punând degetul 1 pe coarda a patra în poziția a doua, degetul 2 o mică extensie, coarda a treia poziția a patra, de asemenea în poziția a patra degetul 3 pe coarda a întâi, iar degetul 4 pe coarda a doua în poziția a cincea. Putem trage de primele 4 corzi. Păstrând aceste 3 degete, dar trăgând de nota din bas, putem lua de asemenea un mi major. Pentru a fi mai simplu, putem să schimbăm și să cântăm cu 1, 2 și 3 în aceeași poziție. Mai departe, dacă punem aici bare în poziția a patra și degetul 2 pe coarda a doua în poziția a cincea, dacă adăugăm degetul 3 în poziția a 6 pe coarda a patra și degetul 4 în poziția a 7 pe coarda a 5-a, putem lua de asemenea o altă variantă a acordului de mi major, trăgând de toate cele 6 corzi. Mai departe pe grif putem pune bare în poziția a 7 și degetele 2, 3 și 4, unul sub altul, în poziția a 9. Acesta este de asemenea un mi major. În fine, cu un bare mai mic în poziția a 9 pe 3 corzi și cu degetul 4 în poziția a 12, avem o altă posibilitate de a cânta mi major. Putem trage și basul, coarda a 6. Și dacă vrem să mergem chiar și mai sus, putem pune un degetul 1 pe 2 corzi în poziția a 12 și degetul 2 în poziția a 13 și avem o altă variantă de mi major. Iată așadar alte câteva variante de a cânta mi major.